Salutări și bine v-am regăsit la un episod pe acest canal, facem nou vlog. O să ne jucăm Fortnite. Da, cum am spus pe live, dacă v-ați uitat. Și da, hai să vedem ce mai avem pe aici. Ce mai avem pe aici? Și vreau să intru puțin aici. Să joacă doi player, să joacă și Teo. Dar nu am cum să sun pe Teo. Telefonul ăla descarcat și asta e. 21 ajungem la aia. Și mai bine haideți să plecăm să jucăm. Uite așa. Da. Ducem-o de aici. Aici, aici, aici. Bă, jos am spus asta roză. Da, da, da. Dub. Dub, dub, dub. Bă, să nu uitați să dați like. O să facem și videoclipul cu CSGO. Da, CSGO. Și o să ne jucăm cu voi, pentru că n-are cum cineva să nu aibă un calculator și o să văd cum să instalează CSGO. Deci să spun acum ce o să vă trebuiască să instalați. Steam, instalați Steam. De pe Steam intrați, vă face Steam tot. După aia instalați CSGO. După aia Counter-Strike Global o version, nu știu cum scrie acolo. Și după aia intrați și o să ne jucăm împreună. Unde să sărim? Une. Gata, știu una. Bă! Ducem. Rachetă. Ar fi bine asta să dau, uite aici. Ăla de acolo, uite așa. Nice. Bă, distruge-te. Nu să le iau. Bă, mă teme să mă duc jos. Deoarece sunt shotgun și eu nu am shotgun. Și asta este foarte nașpa. Deci găsi și eu un shotgun. Bă, îmi trebuie un shotgun. Bă, uite, am găsit taman de care îmi place mie, numai că nu sunt destul de puternic.
Nu-mi plac alea la antideoarece îmi pușcă mai greu. Asta îmi pușcă foarte repede și este foarte bine. Bă, ce fac? Nice! Bă, n-am ce face să nu iau șopunul ăsta. E destul și de bun și ăsta, dar că pușcă puțin mai greu, dar e și mai puternic. Am mult mă folosesc și de asta și de ăla mă folosesc. De multe ori mă folosesc. Aranjăm ghiozdanelul. Bă, dă-mi coace. Aranjăm în ghiozdanel. Acolo așa. E prea pro. Și, bă, uite ce shotgun avea, din care îmi place mie. Din care trage mai repede. Asta e. Mai dăm o dată ready. Și joacă-te pe calculator, în primul rând, pentru că am construit foarte repede. El și n-are cum să construiesc așa de pe telefon. Intrăm în match. Bă, ce cubu? Hai, bă, să câștigăm măcar meciul ăsta. Mac, moș când te uiți cu legendare, haine legendare de toate. Și pro. Bă, sunt alții care bag bani în joc, îl instalează, și cum îl instalează, păi gata, a intrat, a băgat bani să cumpără toate costumele, să le aibă, să le cumpere pe toate. Bă, n-are niciun rost. Bă, uite ăsta, da, înțeleg, ăsta le câștigi. Nu-l cumperi, îl câștigi. Sunt alții care bag bani, ăla care pe mine m-a omorât. Runda aia, i-au băgat bani. Trece costumul ăla, nu le-ai, trebuie să bagi bani. 1, 2, 3, 4. Wow. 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 Cum face la pink. Wow. Tu. Bang. Bang. Cine vine la mine? Cine vine la mine să arăt un foc? Bă, minioarele, cum am făcut? O, bă, să vă zic un pușc în pici. Bă, mie din ăla nu trebuie.
Bă, sunt atât de concentrat și nici nu am înțeles. De ce a băgat asta în solo? Nu înțeleg. Asta de mare. Bă, cineva îmi juca spre mine, nu știu de unii. Cineva îmi juca spre mine, nu știu de unii. Vedem încolo. Ducem acolo și cred că intrăm prin apă. Și ducem acolo pe muntele cel de acolo, că și ajungem, că acum și ne și de lazerele astea. Acolo. Wow! Wow! Nice! Bă, cade dropul. Și nu cade lângă mine. Nu cade lângă mine, deși... Bă, ne suntem acolo. Și ne ducem la drop. Bă, dropul ăla a căzut în spatele meu. Ba nu, ba nu! Hai bă, că sunt aproape de el. Și apoi merge în direcția aia. Și este foarte bine. Nice. Să-mi trebuiesc cum să-mi trebuiesc ăsta. Să-mi trebuiesc ăsta. Bă, trebuie cineva. Bă! Bă, dacă stau să mă gândesc puțin, trage din spate. Așa ar fi foarte bine.
Bă, pentru că văd pe cineva acolo și mă sper. Am 0 la toate. Dăm încolo. Bună ziua, canalul de YouTube. Să mai ca să iau. Bă, o să murim și meciul ăsta, cred că. Eu îl țin multă viață. Bă, dar dacă am totuși... Dacă găsesc bani de bine. Bă, dacă stăm ăștia, nu... Oh, ba da, știu cum. Așteptăm. Am dus. Bă, ne ducem cât de repede putem încolo. Bă, de ce am pus prițelul ăsta? Acum. Aha, acolo mie trebuie. Bă, stai puțin, ce am luat grănițele? Nice! Mi-a mers! Круто! Cred că s-a speriat. Bă, cum bă? Cum bă m-a luat? Cum a putut? Bă, frate, să știi întotdeauna că te pot lua foarte repede. Mai ales când ești nou. Bă, mie mi-a plăcut cum m-am luat pe ăla.
Bă, ăla cred care cu sniper că a murit, dar oricum mi-a luat cineva sniper acum. Și aș vrea cât mai repede să moară. Pentru că bă, cum bă nu poți să te gândești? Cum ce să fie oribil? Nu crezi. Păi nu crezi, uite așa. Bă, vreau să zic, pe unde s-au împușcat ăia? Wow! Wow! Wow, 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 wow! Bă, aici o să mor. Bă, împușcă unde? Nu știu de unde împușcă. L-am văzut. Bă, trebuie să-mi dau niște bandaje. Bă, am murit, da. Cu armă legendar. Oh, Elia. Ieșim. Ce să facem? Băbăți, băbăți. Haide, bă, haide. Cred că o să încheiem aici videoclipul. Și cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul acesta de pe YouTube. Pa, pa!